Precauție și iar precauție, cam acesta ar trebui să fie cuvântul de ordine în luna în care tocmai am pășit. Potrivit astrologilor, noiembrie nu ne aduce prea multe reușite nici în plan personal, nici în cel profesional. Evident, acest lucru nu este valabil chiar pentru toate zodiile. Aflăm în minutele următoare care sunt previziunile lunii, dar și, atenție, ce culori trebuie să purtăm ca să atragem energiile bune. Astrologul Nicoleta Ghiriș este din nou alături de noi cu vești pentru fiecare semn chinezesc în parte. Nicoleta, bine te-am regăsit! Bine am revenit la voi! Ne bucurăm, hai să vorbim un pic așa, per total, de toată luna asta. Global. Este o lună, într-adevăr, în care ar trebui să avem precauție maximă, mai ales că este o perioadă nu tocmai ok pe zona de sănătate. Și, iarăși, deci să fim extrem de precauți și să purtăm măști în continuare. Da? Bun. Acum, hai să intrăm pentru fiecare zodie în parte. Înainte de asta, Nicoleta, iartă-mă o secundă. Da. Cum și-a ales Olivia? Și-a ales instinctiv, dar și-a ales foarte, foarte bine. Și ne spui după aia de ce, pe cuvântul meu de onoare că a fost întâmplător. Da, astăzi o să intrăm coloristic așa și în, nu știu, remediile coloristice pe care putem să le purtăm fiecare zodie în parte pentru a potența sau pentru a diminua anumite deci dacă eu stau energii. aproape de ea... N-are nicio legătură. Nu, pentru că tu ești altcineva, da. Bine. Așa, o altă zodie. Hai să o luăm cu zodiile și revenim. Hai să o luăm cu zodiile, așa. Deci mai întâi avem șobolanul. Șobolanul are o energie de succes luna aceasta și atunci, da, pot să găsească anumite remedii pentru bolile care i-au tot încercat de-a lungul anilor. Și de-a lungul anului acesta. Dar, există un dar, așa, nu? Dar, nu există niciun dar. Deci este o lună extraordinar de bună pentru voi și folosiți-o și în plan carieristic și peste tot. Există culorile, nu știu dacă trebuie să le mai spunem, sunt acolo da, trebuie amplasate. să le spunem. Okay. Albastru, negru, alb și gri o să-i ajute foarte mult dacă le poartă toată luna, da? Ca să-i ajute și să fie și mai de succes decât... Da. Mai departe, bivolul. Bivolul s-a îmbrăcat astăzi instinctiv în una din culorile potrivite, pentru că aveți o energie de prosperitate și de bănuți. Veți câștiga mai mulți bănuți și veți începe poate să faceți lucruri noi, da? Și mai productive și pentru voi, dar și ca la nivel de bănuți, da? De bani. Culorile, da? Crem, bej, maro, galben. Vreau să te întreb, Nico, purtăm aceste culori, dar trebuie să fim atenți cumva dacă, eu știu, mergem să semnăm un contract, dacă mergem la medic pentru niște analize. Sunt anumite momente când să ne orientăm către aceste culori? Într-adevăr, în hărțile noastre, după cum bine ai punctat, există culorile favorabile și nefavorabile ale hărților noastre. Dar acum noi vorbim undeva global, pentru că horoscopul lunar sau cel anual este undeva global. Așa că vă sfătuiesc pe toți să vă faceți o astrogramă ca să vedeți exact care sunt culorile voastre. Însă puteți să purtați culorile acestea, vor potența energia care este asupra voastră luna aceasta. Tigrii. Mai departe, tigrii, da. Tigrii sunt cei care la fel vor avea câștiguri luna aceasta, însă aș vrea să fie mai precauți pentru că pot fi pedepsiți pe nedrept. Și atunci este bine iarăși să poarte culori crem, bej, maro, galben, la fel ca și bivolii, pentru că o să-i ajute foarte mult să aibă și mai mulți bănuți. Și să nu o pățească fără să facă ceva. E pedepsiți pe nedrept, cum am menționat. Bun, mergem mai departe. Mai departe avem iepurele. Iepurele este zodia care ar trebui să fie atentă pe zona de relații luna aceasta. Mai atentă în sensul că, uite, poate să poarte alb, roșu, roz, portocaliu, da, culori de foc și culori de metal, ori să-i ajute foarte tare să nu se enerveze atât de mult, pentru că vor fi extrem de irascibili. Mai departe... Cunosc niște iepuri, nu știu ce înseamnă. Dar... Așa. Dragonul. Dragonul este zodia care este extraordinar de bine aspectată pe plan sentimental. Veți rezolva anumite probleme de ordin sentimental și relațional și iarăși veți încheia poate anumite contracte cu cineva pentru a câștiga mai mulți bănuți. O duc bine. Pot să poarte culorile negru, albastru, alb, gri, cum ai spus și tu, ai menționat foarte bine, când semnează un contract sau când este ceva foarte important pentru ei.
Șarpele. Șarpele este o zodie mai încercată luna aceasta pentru că luna aceasta este guvernată de Mistreț și Mistrețul este în opoziția Șarpelui și atunci Șarpele nu este neapărat cel mai favorizat în această lună, deci trebuie să aibă precauție și pe zona de sănătate, dar respectiv și pe zona de bănuți. Nu vă sfătuiesc să dați bănuți cu împrumut sau să luați bănuți cu împrumut. Sau credite. Sau credite, da, păi asta înseamnă împrumuturi, da, oricare ar fi. Da? Trebuie să poarte negru, albastru, alb și gri. Da, foarte interesant și asta cu culorile, da, într-adevăr... Este într-adevăr esențială pentru că ați văzut că eu vă menționez la început, există o culoare a lunii pe care trebuie să o așezați în centrul caselor, iar eu luna aceasta nu v-am spus culoarea, trebuie să fie lemn de lemn, adică să fie verde, sau culoare alb-gri de metal. Da? Eu am înțeles bine, luna trecută era violet, ceva de... Luna trecută era o altă... Am pus ceva și am zis să nu greșesc, să stau toată luna cu alt obiect în mijlocul casei. Așa, ideea este că da, trebuie să fie un covor sau ceva, un obiect în mijlocul casei ca să atenueze energia aceasta de accidente și de dezastre. Calul. Mai departe, calul. Calul are o energie de multiplicare. Ei o să le multiplice succesul luna asta, deci vor fi și mai îndreptățiți să aibă succes, însă pot să vină și momente în care nu le merge atât de bine și s-ar putea să fie acestea multiplicate negativ. Deci să fie atenție. Da? Dacă poartă aceste culori... Dacă poartă aceste culori, o să potențeze spre pozitiv. Verde, da? oliv, Verde, oliv, cachi și roșu. Bun. Mai departe avem oaia. Oaia este din zodiile care ar trebui să fie maxim precaute și pe zona de îmbolnăviri. Vreau să meargă la spital să-și facă luna asta toate investigațiile posibile, să poarte remedii de sănătate sau să poarte aceste culori, verde, oliv, cachi și alb. Pentru că vreau să rămână sănătoși. Da? Să nu încerce. Așadar, mare atenție. Da, la oi. De asemenea, maimuța, la fel o energie de aceasta de să fie încercați pe zona asta medicală, să fie atenți iarăși la bolile de plămâni și dar verde, alb, gri, cachi. Însă am o rugăminte și oile și maimuțele să nu mănânce, nu știu, lucruri care le fac rău, pentru că și digestiv sau ginecologic pot să aibă probleme. Uite, foarte important de știut. Da. Cocoșul. Cocoșul are o energie de pierderi, trebuie să fie precauți, aș vrea luna aceasta să nu investească foarte mult sau să nu se aștepte la marile realizări pe plan financiar, mai ales că anul acesta ei au fost cei mai privilegiați din punctul ăsta de vedere, deci să se aștepte luna asta nu la câștiguri enorme, însă ca să nu piardă atât de mult, cum v-am specificat acolo, roșu, roz, portocaliu și negru ar trebui să fie culorile pe care le îmbrățișează. Trecem la câine. Câinele o să aibă ajutor luna asta, ajutor de la oricine și iarăși să poarte roșu, roz, negru și albastru ca să-i ajute să potențeze acest ajutor și să atragă iarăși oamenii care vor ajuta. Și ultima zodie avem Mistrețul. Mistrețul, chit că este în luna în care el guvernează, poate să fie pedepsit pe nedrept, ar putea să pedepsească singur cei care sunt mistreți, în sensul că, uite, știu că ceva le face rău și tot fac acel lucru, da? Fie el că mănâncă, fie el că, nu știu, că au un viciu. Au o susținere, s-ar putea să li se întâmple lucruri, să întâlnească oameni care să-i ajute și pentru viitorul lor. Roșu, roz, portocaliu, cum scriu acolo, și negru, culorile care ar trebui îmbrățișate ca să simtă și mai mare ajutor. Întrebare, am observat un element comun, dacă nu mă înșel, negru mai la toate zodiile? Nu chiar la toate. Uite, la Bivol, spre exemplu, nu. Nu era la Bivol. Nu. Dar în rest, ca element comun? Nu este chiar comun. Negru este o culoare de apă și apa nu are voie să meargă decât la anumite zodii. Da? Am înțeles. O să te uiți exact acolo să vezi. Hai să vorbim puțin despre culori și asocierile pe care le putem face, în general. Deci, galbenul Oliviei. Galbenul Oliviei, dar doar luna aceasta am menționat, pentru că Olivia are o hartă natală și harta natală specifică, cum am explicat, culori favorabile, nefavorabile, în sensul că dacă noi ne ducem undeva într-o întâlnire importantă, ar trebui să purtăm culorile noastre favorabile. Dacă nouă ne fac rău anumite culori, s-ar putea noi să fim perdanți acolo, în acea discuție. Deci noi trebuie să ni le știm pe ale noastre de bază și apoi să jonglăm cu unele dintre ele lunar.
sau anual. Nico, foarte interesant. Îți mulțumim din suflet pentru aceste mici ponturi, dacă vrei, pentru că, da, este important să ținem cont de ele. De ce nu? Să ne fie bine. Mai spune-ne o dată culoarea care trebuie să stea în mijlocul casei? Culoarea verde. Verde, și, luna asta. da, verde sau alb metal sau o plantă sau ceva de metal acolo. Perfect. Nicoleta, mulțumim foarte mult. Mare Te drag. mai așteptăm pe la noi. Mare drag.